Johnny Romano se bucură în prezent de un succes răsunător, iar recent a făcut declarații despre melodia care l-a făcut cunoscut. Toată lumea a auzit deja prima piesă, însă puțin sunt cei care știu cine este cu adevărat tânărul care a cucerit întreaga țară. Colaborarea dintre Johnny Romano și Connectre a luat prin surprindere pe toată lumea. Mulți dintre fanii celebrului artist credeau că cei doi se cunosc de mult timp, însă adevărul este cu totul altul. Johnny Romano s-a apucat de muzică recent, iar piesa lui este deja un hit. Johnny Romano a dezvăluit, în exclusivitate, la Straning Show cum a luat naștere această colaborare. Artistul a mărturisit faptul că într-o zi a început să cânte prin casă, iar un prieten l-a filmat, iar apoi a distribuit pe rețelele de socializare imaginile și l-a etichetat pe Connectre. De aici a mai fost un singur pas. Cântărețul a văzut mesajul și fără să stea prea mult pe gânduri, l-a chemat la studio, unde au înregistrat piesa, citește și Connectre, dezvăluiri emoționante despre lipsurile din copilărie, vedeam lupta a lor mei să ne pună mâncare pe masă. Tânărul a mărturisit că pe lângă mesajele de apreciere au fost și persoane care l-au criticat pentru Mă vede țiganii 2. Am făcut versul Mă vede țiganii ca să fie cât mai veritabil. Ca să sune natural, din ferentar. Mi-am asumat. Asta este până la urmă, am vrut un refren autentic al nostru și am zis să fac versul așa, că poate se subînțelege ceva virgulă, a spus Johnny Romano la Straning Show. Ce spune tânărul artist despre colaborarea cu Connectre? Johnny Romano a dezvăluit că a fost pasionat de muzică dintotdeauna, însă nu a avut cine să îl îndrume în acest sens. Felul în care fac muzică cu el, unul cu altul, totul este extraordinar, rapid. De cele mai multe ori nici nu vorbim între noi. Nici nu apucă să termine propoziția, știu ce vrea să zică, și invers, la fel, cultura muzicală e foarte asemănătoare, virgulă, adăugat Johnny Romano. Sursă foto, Instagram adblock Facebook.